Salutare fraților, ne pregătim să plecăm la Cluj. Trebuie să facem preventiv cuzineții la BMW M5 First Edition. Problema lor cuzineții, încă nu sunt simptome, nu nimic, dar nu vreau să riscăm motorul și să cauzăm mai multe probleme mult mai grave, așa că am decis să schimbăm cuzineții. Așa că am luat legătura cu cei de la Race House Performance de la Cluj. O să schimbăm cuzineții, o să schimbăm uleiul în diferențiale, în cutia de transfer, o să schimbăm și injectoarele, bobină, bujii și o să mai fie pe acolo de schimbat. Gata și cu M5 First Edition. Am schimbat la băieții de la Cluj, la Race House Performance, cuzineții. Am pus ACL Racing, forjați, cu șuruburi, cu tot ce trebuie acolo. Băieții s-au priceput foarte bine, experimentați, știu foarte bine ceea ce fac. Am schimbat și injectoarele și bujiile. Erau un pic îmbătrânite, un pic de urme de uzură pe la injectoare, pe la bujii. Am schimbat și uleiurile în diferențialele față-spate și în cutia de transfer. După cum spuneam, foarte pricepuți. Deci vi recomand cu cea mai mare încredere orice o să fac pe viitor la această mașină. Numai la ei voi apela. Ei fac și soft, fac și evacuări, fac orice. Se ocupă numai pe BMW, foarte mult pe M-uri, dar nu numai M-uri, și pe 2.0, 3.0, diesel, benzină și așa mai departe. Sunt foarte mulțumit de ei. Am asistat și eu la mai mult de jumătate din toată munca pe care au făcut-o. Știu foarte bine, pas cu pas, direct la punct și virgulă și ce vreți voi. Acum urmează să mergem spre casă. Vom merge cu uleiul pe care l-au băgat de rodaj vreo 500-600 de kilometri, după care îl vom schimba, vom face încă vreun schimb, 2, iar după putem să începem și modificările fizice, adică adevărat spuse, în stage 1, downpipe și așa mai departe. Mașina a avut o întreținere foarte bună, din ceea ce mi-au spus băieții. Nu mai am stres deloc. Eram puțin stresat la început, mașina nu am de mult timp, așa că acum sunt foarte liniștit, datorită lor și datorită fostului proprietar. Îmi pare rău că nu am putut să filmez mult mai mult de acolo, cam asta este tot. O să încerc să mai fac câteva videoclipuri pe viitor. Vă aștept într-un număr cât mai mare să mă susțineți și să fiți alături cu mine. Mulțumesc frumos!